Bună, fetelor, astăzi voi face un first impression, mai degrabă. Vreau să fac un unboxing bar, dar m-am grăbit și le-am desfăcut, pentru că abia am așteptat să vină coletul de la shopmisa.com. Este... O să vă las oricum în cutiuța cu descrieri linkul. Este un site din America unde orice produs este la $1, ceea ce mi se pare foarte tare. Aici au fost produsele, eu deja am desfăcut-o, oricum mi-au desfăcut-o la vamă, știți că se desface la vamă, așa că odată ce mi-au desfăcut-o n-am putut să mă abțin să nu le desfac. Așa arată factura. Am comandat în valoare de 23 de euro, nu de euro, de dolari, că sunt în dolari, 23 de dolari, iar transportul a fost $9.95. Încep direct cu genele, pentru că eu mi-am cumpărat de pe acest site pentru gene și am să încep deja direct cu niște gene care sunt Natural Lashes Human Hair Black 502 și sunt pentru... pentru genele de jos. Arată foarte, foarte drăguț pentru că sunt micuțe și se folosesc pentru genele de jos în condițiile în care nu aveți gene. De exemplu, știți că eu nu am gene, așa că le voi folosi pentru genele de jos. După care am comandat, oh my god, deci sunt superbe, Dumnezeule, fetelor, sunt superbe. Am comandat de la Cara Eyelashes Human Hair 412. Văd că am de aici decât o pereche, deci am decât o pereche, dar sunt superbe. Arată foarte bine, sunt foarte, foarte lungi. O să aștept să focalizeze camera mea pentru că nu vrea să focalizeze. Și vreau să vă arăt neapărat cât de frumoase sunt genele astea. Sunt superbe. Aici am așa o pereche. Dumnezeule, cât sunt de dese, tot de la Cara, numărul 30, Human Hair, sunt superbe, deci sunt super, super dese, nu-mi vine să cred că mi-au ajuns, vreau să vă spun că sunt foarte, foarte entuziasmată că mi-au ajuns. Următoarea este 747M, haideți să vă arăt câte două, și următoarea este Black 205, ăștia sunt mult mai naturale. Și să le pun așa ca să focalizeze câte două și să scap un pic mai repede, să nu vă plictisesc cu acest tutorial. Numărul 52 și următoarele perechi, care văd că mi-am cumpărat două, sunt WSP. Wow, ce gene interesante! Superbe! Ia uitați ce... Ia uitați, genele astea mai lungi, la vârfuri, dar nu știu dacă vedeți, au firele foarte, foarte deranjate, să le numesc așa, foarte naturale, sunt superbe, iar astea micuțe să le folosesc jos. Apoi, mi-am cumpărat așa, în numărul, văd că am aici două perechi de la tot Cara, am două perechi numărul 5, astea sunt niște gene de ocazie, desigur, sunt niște gene de seară, aș putea să le spun chiar pentru machiaj arabesc, pe undeva pe acolo, se tinde pentru că sunt foarte, foarte, foarte stufoase, foarte dese, dar dacă este să vorbim de gene dese, mi-am cumpărat desigur și genul acesta de gene fără să-mi dau seama că sunt atât de dese. Le voi purta decât la, nu știu, poate pentru tutorialele mele, de că eu deși am... Hei, focalizează! Eu deși am ochii destul de mari, nu pot să port chiar atât de lungi. Sunt dese, dar un pic mai naturale. Două, patru, cinci perechi de... mi le-am luat... Sunt foarte naturale, probabil de asta mi-am luat. Mi-am luat 5 perechi de numărul 43 pentru că sunt de zi și de seară pentru clientele care vor un machiaj mult mai finuț și nu vor ceva foarte, foarte strident. Așa că mi-am ales genele astea pentru zi relativ, pentru seară. Pentru zi pentru mine, pentru seară pentru ele. Un 3-in-1 eyeshadow. Shanghai eyeshadow. Foarte drăguț, este așa drăguțel ca și design și atunci când îl desfac aici am o oglindă, iar aici am trei culori superbe, cum ar fi contur, blush
și iluminator. Sunt superbe, sunt drăguțel, așa, este foarte drăguțel el. Nu l-am încercat până acum, vă dați seama, acum, făcând o paranteză, produsele nu sunt extraordinar de calitative ca să puteți să spuneți că nu vă puteți despărți de ele și că sunt cele mai bune produse pe care le-ați întâlnit vreodată, nici de cum, dar sunt produse care își merită banii și cu siguranță că le veți folosi cu plăcere. După care mi-am cumpărat de la LA Colors, este un o culoare alb, eu am vrut, cred că l-am comandat șampanie, dar în orice caz este drăguțel, este un alb sidefat care îl puteți folosi, eu desigur o să-l folosesc pe plapa mobilă, ca iluminator, o să folosesc tot felul de nebunii. După care văd că mi-am cumpărat aici o pereche de cercei, cred că sunt urâți, dar nu mi-e să cred că mi-am cumpărat eu cercei așa inimioare, când eu îmi cumpăr ceva foarte... foarte mare, foarte... Acum că mă uit un pic la cercei ăștia, sunt un pic calitate prostuță, sunt cam... negriți oarecum, sau negrit. Ok, trecem peste. Mi-am cumpărat cercei pe care eu nu-i găsisem încă în România, sunt toată plină de fart, o să vă explic imediat de ce, am un fart verde pe mână și nu înțeleg nici eu de ce, dar sunt curioasă, o să aflu odată cu voi. Mi-am cumpărat aici niște cercei care sunt foarte drăguți, dar nu știu cum se închid. Ce drăguți sunt! Ăștia chiar sunt drăguți, fiți atenți, ăștia aici este o pereche de cercei cu bobițe mici, iar aici este altă pereche, adică ăștia sunt niște bobițe simple, iar ăștia de jos, sunt superbi. Ăștia știu când mi-am comandat, dar nu știam că am două perechi de cercei într-unul. Sunt foarte, foarte drăguței, deci ăștia sunt frumoșei. După care văd că mi-am mai comandat aici o pereche de cercei. În orice caz, știu sigur că la cercei nu prea mi-au venit ce am vrut eu. Sunt foarte prăpuiți, așa, am impresia că, nu știu, am impresia că i-am folosit. Deja i-am dat jos și au și căzut, sunt în palma mea. Va trebui să-i șterg un pic pentru că sunt plini de praf. Ei sunt negri, drăguț faptul că sunt negri. Și să vedem cum arată. Așa arată. Și dacă îi probez... ce urât! Da. Haideți să vă explic. Asta este un cercel aici. Poate reușesc să-i lipesc într-un... Sunt dezamăgită. De partea asta. Ăștia sunt cercei care vin așa pe ureche, iar ăsta ar fi trebuit să fie întreg, dar pur și simplu mi l-au trimis rupt sau s-a rupt, pentru că nu-mi vine să cred. Și va fi foarte greu să lipesc cercelul aici. Pentru că nu este argint și mă îndoiesc că va lipi cineva cercelul ăsta. Haideți să-l probez pe ăsta de aici, să văd ca idee cum ar fi venit. Sunt foarte supărată că mi-au rupt. Și genele false sunt ok, sunt intacte. Nu știu dacă la noi, la Vama din România, pe drum s-a întâmplat ceva cu ele sau pur și simplu mi le-au trimis așa pentru că nu mi se par ok. Ia uitați cum vine ăsta. Ăsta e... Da, ăsta e așa, cu... e drăguțel și ăsta. Nu pot să spun că nu e frumos, doar că mă deranjează faptul că mi-au trimis rupți, din păcate. Asta a fost produse pe care eu le-am comandat. Vă pup dulce și vă aștept și data viitoare. Pa, pa!